meu. Din câmp pustiu, când merg la țară, că-i iarnă sau vară, fără să știu, mă urmărește în mers atât de singuratic un pom puternic și enigmatic ca un vers. Îmi cântă în suflet, mă dezmiardă. O schiță pe caiet inspir creionului, să nu se piardă. Îl simt atât de aproape, de departe. Sălășluiește în ploape și în carte. E visător, mereu îndrăgostit la asfințit. E pomul meu.